Văleu! Aoleu, nu mai pot genunchiul meu! Ce-am mai cântat refrenul ăsta cu 2 săptămâni, aha? Sunt Laura și tu ești pe canalul Pacientul 2.0, iar tema acestui video este durerea de genunchi. Ce o poate provoca și ce o poate ameliora? Când e suficientă o pungă cu gheață sau o alifie și când se aude zgomot de bisturie. Hai, cuțât, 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 de 3 ori te-am ascuțât. Vei afla ce piese ale acestui angrenaj pot fi afectate și cum se manifestă defecțiunea. Durerea de genunchi este cât se poate de comună, de la cel cu țâța în gură până la cel cu barba sură, așa-i zic ala. Toți au parte de ea. De durerea de genunchi zic. Copiii cad și se lovesc și adulții cad și se lovesc, dar își mai și supra-solicită genunchii, ba cu efort fizic, ba cu o greutate corporală prea mare. Avem un video interesant despre riscurile alimentației nesănătoase explicate de renumitul cardiolog Gabriel Tatu Chițoiu. Găsești linkul în comentarii. În privința genunchilor, după 50 de ani, ce pretenții să mai avem la articulații dacă mai mult stăm decât ne mișcăm? Te mai și mir că faci concurență fetelor de la Căpâlna. Riscul ca articulația genunchiului să fie afectată în vreun fel este un risc permanent. Și asta nu pentru că este articulația cea mai mare din corpul uman, ci mai cu seamă pentru că este cea mai solicitată. Durerile de creștere. Un tip aparte de dureri de genunchi sunt cele din perioada pubertății, numite și dureri de creștere rapidă. Juniorului îi cresc oasele și ele forțează tendoanele, provocând tensiuni, iar tot acest proces poate dura 2-3 ani. Acu să nu crezi că îl doare așa de tare încât să nu-și mai poată face temele sau să meargă la meditații. O să vezi că la fotbal sau la dans nu mai face ifose. Acum între noi fie vorba, exercițiile de flexibilitate îi fac bine în general. Doar în zilele în care genunchii dor ar fi bine să o lase mai moale. Aplică-i niște pungi cu gheață și vezi cum îl convingi să stea potolit pe acasă. Durerile cauzate de greutate corporală. Cu profund regret și cu durere în suflet, vă mărturisim că sarmalele, chiftelele, șnițelele, eclerele, pastele și pițele le plătim cu articulațiile. Toate kilogramele alea adunate pun presiune pe articulații și le slăbesc. Culmea tupeului, în timp ce noi ne îngrășăm. Praful se alege de cartilagii, țesuturile alea care acoperă capătul oaselor unde se formează articulația. Când cartilagiile sunt țândări, diagnosticul este osteoartrită. Asta înseamnă durere care se agravează în timpul mișcării, dar dispare la repaus. Înseamnă un genunchi umflățel așa, înseamnă sunetul și senzația aia de măcinare și mai înseamnă adesea șontăcăială, pentru că uneori genunchiul mai și înțepenește. Când se întâmplă asta, nu te prăvăli în pat. Dacă vrei să-i dai drumul la genunchi, fă mișcare, mergi, nu sta în loc. O să vezi că după vreo jumătate de oră de activitate ești alt om. La început, durerea de genunchi dată de osteoartrită o mai duci cu un unguen sau cu un medicament antiinflamator. Când este într-un stadiu mai avansat, e teseringa cu ditaiacu, zic la mișto că habar n-am cât de mare, și te injectează cu corticosteroizi sau cu acid hialuronic. Mai vrei pizza, costiță, plăcințică, prăjiturică, mămică? Nu mai vrei, nu? Bravo. Te calificași în etapa finală a osteoartritei. Înseamnă că trebuie să-ți înlocuiască genunchiul cu totul tata Gepeto de la ortopedie. Se știe. Ca să nu te mai doară genunchii, neapărat trebuie să slăbești, nu te mai voicori din toți rărunchii. Mai ales dacă nu iei din povara pe care ai pus-o pe ei, nici tratamentele și nici intervențiile chirurgicale nu-ți vor fi de cine știe ce folos. Bursita. În apropierea genunchiului există un săculeț cu lichid numit bursă, cum ar veni un fel de airbag care atenuează presiunea dintre oase, tendoane și mușchi din preajma articulației. Când perna asta se inflamează ca urmare a unei lovituri, a unei infecții bacteriene sau a unei leziuni provocate de folosirea excesivă a genunchiului, se formează o umflătură deasupra sau dedesubtul genunchiului, zona se înroșește și este caldă, iar genunchiul doare la mișcare. Mamă, ce doare! Lucică vorbește.
peste mine. Tratamentul implică medicație antiinflamatorie sau antibiotice dacă este o infecție, kinetoterapie, injecții cu steroizi sau drenarea burselor. Când nimic din toate astea nu funcționează, ultima oprire, susperam pe la chirurg. Purtarea de genunchiere, evitarea statului în genunchi și a mișcărilor care implică flexarea lor ajută la prevenirea bursitei. Întinderea și ruptura de ligamente încrucișate se numără printre cele mai frecvente leziuni de la nivelul genunchiului. Dar în rândul persoanelor foarte active, care practică sport în mod constant, sau al sportivilor de performanță, m-a ferit Dumnezeu de așa apucături. Sunt nevinovată. Treaba lor dacă se opresc brusc din alergare sau schimbă direcția, aterizează aiurea din săritură, se ciocnesc unii de alții pe teren și trașc se rupe ligamentul cu zgomot. În primele 24 de ore genunchiul se umflă și doare, după care aceste simptome pot să dispară brusc. Este o inducere în eroare, nu înseamnă că s-a înnodat acolo ligamentul singur. Cum a făcut omul din nou mișcare? Cum fuge genunchiul de la locul lui? La persoanele foarte active și la sportivi, ruptura de ligament necesită intervenție chirurgicală de reconstrucție. La cei sedentari și la vârstnici nu se mai face atâta deranj, că dacă numai ligamentul e rupt și în rest toate sunt la locul lor și funcționează ca unse, purtarea unei orteze pentru stabilizarea genunchiului, kinetoterapia și fizioterapia rezolvă nasolia. Sunt Laura și tu ești pe canalul Pacientul 2.0. Stai să vezi care boala genunchiului se poate vindeca de la sine și care e a mai urâtă de strâmbă piciorul. Ai treabă? Te grăbești undeva? Nu? Foarte bine. Că o să zic și ce exerciții să faci ca să mai alini durerea. Ruptura de menisc. Paguba asta de menisc se rupe în multe feluri și din multe cauze. A răsucirii forțate a genunchiului, a lucratului în genunchi sau în poziție ghemuit, a genuflexiunilor și urcatului scărilor. Domnul Barbu, să știți că liftul a stricat Viorel de la 4 că a cărat mobilă cu el. A ridicării unor greutăți mari din cauza obezității și a osteoartritei. Doare, cum să nu? Și la atingere doare genunchiul, să umflă. Înțepenește de nu-l mai poți îndoi și mișca. Iar dacă încerci să-l miști, trosnește ca lemnele în șemineu. Se mai acumulează și fluid în articulație, de mare senzație. Dacă leziunea este de mici dimensiuni și s-a produs în zona puternic vascularizată a meniscului, în general se vindecă de la sine. Tratamentul conservator include compresele cu gheață, repausul la pat și folosirea unei cârje pentru scurtele deplasări, bandajul elastic și menținerea piciorului ridicat deasupra nivelului inimii. Cârja să fie de soc, să nu te doară deloc, măi. Artroza genunchiului, gonartroza. Artroza și gonartroza e tot aia. Și e un fel de ăl mai negru și mai împielițat Scaraotski. De ce? Păi pentru că artroza genunchiului este o boală cronică degenerativă a articulației lui, care cu timpul distruge și meniscul, și ligamentele, și cartilajul. Și atunci să vezi durere fără mângâiere și limitarea mobilității. Atunci să vezi pârâituri la mișcare, tumefacție, sensibilitate, rigiditate și instabilitate, nu atmosferică. Dacă o lungești cu prișnițe înmuiate în apă neîncepută adusă în crucea nopții de o fecioară desplătită și nu te duci la medic să te trateze, o să ajungă să ți se deformeze picioarele. Se fac paranteze și în stadiul cel mai tardiv ajungi invalid. Medicația cu antiinflamatoare și cu soluții care îmbunătățesc lubrifierea articulațiilor mai ameliorează durerile și crește nițel mobilitatea, dar nu vindecă. Kinetoterapia e bună, dar nici ea nu vindecă. Să mai slăbești e de folos, dar boala înapoi tot nu o poți da. Când medicamentele nu mai au efect, să știi că a sunat goarna pentru operație. Pentru artroplastie totală, o intervenție în care primești o endoproteză dintr-un aliaj metalic demnă de Robocop. Bun. Acuși o dăm în exercițiile promise care te ajută să mai înmoi durerile alea de genunchi. Mă urmărești? Te întinzi pe jos cu picioarele drepte și ajutându-te de mâini, tragi de genunchi pentru a-l aduce la piept. Îl menții acolo câteva secunde și apoi cășuni pe celălalt genunchi. Tot aia îi faci și lui.
Repetă de câte 5 ori alternativ pentru fiecare picior ca să-și bage amândoi mințile în cap. Următorul exercițiu. Depărtezi puțin picioarele și te lipești cu spinarea de perete. Din poziția asta începi să te lași încetișor în jos până când gamba și coapsa formează un unghi de 90 de grade. Dacă ești în poziție corectă, ar trebui să ai forma unui scaunel. Rămâi în poziție cam 20 de secunde, apoi ridică-te tot ușor. 5 serii de câte 10 repetări în fiecare zi și să vezi că după o vreme o să ții mai bine pe picioare. Cu picioarele tot depărtate, te lași ușor în jos, dar fără să ridici călcâile de la sol. Lași fundul să te tragă în spate, asta nici nu e greu la mine. Dar genunchii să nu depășească vârful picioarelor. 2 serii de câte 5 semigenuflexiuni din astea pentru început. Când te-ai simți în stare să faci mai multe, n-ai decât. Al 4-lea exercițiu, așează-te pe scaun, ține spatele drept și apucă-te cu mâinile de marginile lui, ale scaunului. Întinde alternativ câte un picior, paralel cu podeaua și apoi revino cu el pe sol. Turnul de control, un bombardier survolează spațiul aerian, cerem întăriri de genunchi. Și ultimul exercițiu pe care ți-l propunem. Ultimul și ai scăpat. Pe lângă plopii fără soț, adesea ai trecut. Și să te plimbi e de folos. N-am vrut să zic de la început. Sunt Laura și tu ești pe canalul Pacientul 2.0. Te invităm să te abonezi, să te știm aici, ca să nu ne împrăștiem în online și să nu ne mai găsim om cu persoană. Că pentru tine adunăm informații medicale din surse de încredere și ți le oferim injectate cu o doză de umor. Pe curând!